Slăvit să fie Domnul! Vreau să cântăm o cântare, nu știu, așa mai cunoscută, nu știu care o știe și Guță. Auzi că le ia din sport. Dumnezeu să mă ajute. Cântăm o cântare care se cântă acum pe pandemia asta, care există în toată lumea o boală mortală. Dumnezeu să ne păzească. Mulți dintre noi am fost bolnavi, alții au murit, unii s-au vindecat, alții că sunt bolnavi, Dumnezeu să se atingă de ei. Plânge tot pământul, Doamne, cu lacrimi de chin și jale, plâng popoarele de frică, căci moartea stă la ușă. Nici bogatul Andrei, nici săracul Mudrei nu scapă de boala mea. Decât prin puterea ta, Epopei de Guță, mă! bogatul Andrei, nici săracul Mudrei nu scapă de boala mea. Da, boss, gata! Mă rog Domnul Iisus Hristos să binecuvinteze și să dea ungere sfânt. Da, da, da! Distribui să vadă mai multe persoane. Face. Da, mă, Lilian, da. Al plânge tot pământul, Doamne, cu lacrimi de chin și jale,
suflet bun, cu toți ne rugăm la tine. Scapă-ne, Doamne, pe rele, nu ne ducem în ispită. Ia uite câți am. 46, uite, 2000. Ca orice muritor, eu cu moarte sunt dator. Doamne, dar vreau să mă fac cu tine, că știu că rândul vine. Nu știu, Doamne, gândul mereu, Doamne, m-am gândit mereu, că orice om pe pământ mă gândesc, Doamne, și plâng, că ești cel mai mare rege, cu nimic nu să mă lege, dar când sunt, Doamne, lângă tine, toate viața merge bine. Eu vă mulțumesc din suflet pentru că Slăvco este o voce că vreau să fac eu. Mergi. Îl opresc? Cel puțin, ca bărbat, mi-am plăcut niciodată să platez bărbații, da? Care e? Că nu mai știu. Care se potrivesc foarte bine melodiile când le cânte de Dumnezeu și cred că